oamenilor. Tipa e dulce, îmi zice că e Capricorn. Nu prea sunt tipul să cred eu în semne, dar mi-a stat prea bine cu două din gemeni. Ce stai după mine, vino, hai, tu știai direct din Goana, vreau vacanțe în Dubai. Acum e timpul, hai să mergem, nu se mai fumează pai. Se fumează doar blunt rose, mami, am cargo. Mașini un gabor, corul ca Draco, face tot un patru. Haide cu Zaro, încearcă-ți norocul, dar ține-te tu bine, vine valo. Ce stai, oh, oh, vino mai aproape, mai slow, oh, îți arăt eu viața ce nou, oh, nu dispare tot un ecou. Fume savana, tipe în piscine, soare afară, pe masă încă ninge. Nu atinge că te arde, fata frige. La fur pastile, nu-mi pasă cine vine. Young, dumb, and rich and disabilities. Viața la maxim, when I hit, I never miss. A trecut mult, nu contează ce ai zis. Paharul mână, facem tot ce interzis. Fume savana, cafeaua e americana. Încă umbli după-n Xanax, văd că te-a lovit și cara.